Nu știu ce înseamnă asta, dar... E ziua 2 azi și avem treabă. În ziua 2 plecăm de la Loveci, așa am înțeles că se citește Loveci, din Bulgaria, către Shipkapas prima dată. O să fie tare. Tare, tare. Spre Devetașca Cave, o peșteră de aici din apropiere. Era vreo 20 de kilometri și după aia avem de făcut Shipkapas și OZN-ul sau monumentul Buzluja. Plec de la Lidl, așa că să-i dăm drumul. Am văzut un indicator care zice că până la Devetașca mai sunt 2 km și doar voiam să vă arăt și vouă că nu e absolut deloc zonă de munte aici. Uite, sunt așa niște dealuri mititele, ca să zic. Și cu toate astea, peștera este impresionantă. Exact așa a fost și ieri când am fost la peștera cealaltă, Prohodna se numea. Nu se vedea nimic, era o șosea exact ca asta, tot așa făceai dreapta ca și aici. Numai că acolo intrai pe un fel de câmp și cumva sub pământ, așa, nu știu cum să zic, era peștera asta, Prohodna, dar nu-ți dădeai seama, adică dacă nu era, nu știu, dacă nu erau indicatoare, dacă nu erau 100 de chestii care să-ți spună că e acolo, credeai că e doar un câmp, nu. Și cu toate astea, când cobora, era din piatră, era foarte mișto. O să vedem și aici, probabil că e la fel. Aha, ia uite. Câți pești sunt acolo jos, nu știu dacă îi vedeți pe cameră. Se întrevede peștera, nu știu cât se vede. Ce frig vine dinăuntru. Fua.
începe să se vadă foarte frumos din zona asta. Mai am 50 de kilometri până la pasul ăla montan. Culoare interesantă. Nici nu știu, roșu spre roz. Nu știu. Cred că nu-i nimic mai mișto pe lume decât să vii cu motocicleta aici. Mă rog, pe curbe în munți, în principiu. Orice mașină sau orice altceva nu e la fel de mișto. Cred că cu parapanta mi-ar mai plăcea. Ar fi super tare. Am văzut un film pe Netflix cu unii care călătoreau cu parapanta prin Pakistan, cred. Sau nu mai știu. Așa de mișto. Făceau zeci și zeci de kilometri pe zi și au făcut tot lanțul la Montos de acolo, din țara aia. Super tare. Gata, am intrat pe drumul către Șipca. Zice că în 10 km ajung la Șipca și pasul montan efectiv e la 7 km și jumătate.
are 6 etaje, eu. În care 2-3. Da, frumoase serpentinele astea, era păcat să le fi pierdut și să fi luat-o pe scurtătură la Bosluja. Sunt 13 km de serpentine și e păcat de ele. De asta am venit. Nu? Cred că de asta vine orice motociclist. Și de coborât se coboară ceva, pentru că era la 1300 parcă. În jur de 1300 era monumentul, așa că e de coborât. Pe unde o fi printre munții ăia doi? Să vedem.
Ia să vedem, ia să vedem. A, nu urcă așa. Aha. Oricum, spectaculos. Cum vii către munții ăștia așa. Super. Și ca de obicei pare pustiu. Și îmi place. Drumurile astea de categorie, mă rog, a doua, a treia, mai degrabă a treia, sunt aproape pustii în Bulgaria. Rare ori vezi câte mașină. Da, domne, ia uite. Aici a aterizat OZN-ul și a schimbat omenirea. Corect. Ce mișto. Câți oameni ar fi muncit să facă monumentul ăsta? Am vagă impresie că trebuie urcat pe jos cu piciorul până acolo, uite, pe aici. Hai că am venit fără navigație până aici și părea așa că trebuie să las motocicleta jos acolo și să iau la picior. Dar pe urmă când m-am uitat pe aplicație, ce să vezi, domne, este străduță până sus acolo, cred. De-abia aștept să văd. Dar e prin spatele muntelui cumva, că nu se vedea de pe partea asta de unde eram eu. Wind Park. Mamă, mă tentează și la Wind Park. Poate la întoarcere. Că toți sunt aici. Mă, băiatule, păi da. Aha. Ia uite, bă, cât am măgăoaia. Fantastic. Am plecat de la OZN și acum, pentru că am văzut
un indicator care zice că merge către parcul ăsta și uite, văd și o mașină sus acolo. Aș încerca și eu să urc, să vedem cum e acolo. Poate se vede frumos. Și după aia o să merg către cazare. Dar mai întâi să facem o încercare aici. Ce vegetație e aici și ce pădure frumoasă e. Copaci interesanți. Și un izvor. Nu știu ce înseamnă asta, dar fac și o poză aici. Și plec. De la Buzluja spre Veliko Târnovo m-am întors pe drumul ăsta care leagă Buzluja de Shipka Pass. Și asta e super mișto pentru că nu făcusem drumul. Vă amintiți că am zis că o iau în continuare pe Shipka Pass pentru ca să pot face și restul serpentinelor. Așa că am acum ocazia să fac drumul ăsta. Deci o să ies din nou la Shipka Pass. Și de acolo o să vedem. Am pus navigația, zice că mai am vreo 70 de kilometri. Așa că ne vedem curând. E foarte prost drumul, foarte, foarte prost. Este și necirculat, dar e rău de tot. Mă ridic în picioare ca la off-road. Pe partea cealaltă e mai bun. Când vii dinspre Shipka către Buzluja e mai bun. Dar pe aici e bombardat. Nu mai știi pe unde să le ocolești. Și am ajuns la intersecția asta unde
Se întâlnesc cele două drumuri, cel care duce la monumentul Șipca și cel care duce la Buzluja. Sunt curios cine a fost aici, că sunt 1.000.000 de stickere puse pe panoul ăsta. Aici? Sau nu aici? Nu aici. Mai jos? Mai jos. Chiar sunt curios dacă urmăresc pe vreunul dintre cei care au fost pe aici. Ia să vedem. Ia uite ce de stickere. O să-mi fac și eu unul și o să-mi pun. Din Bulgaria, Dubrovnik. Atenție la motocicliști, uite, e unul. Acolo în colț. Da. Nu cunosc. Nu mă uit pe la canalele astea dacă au și canale de YouTube. Da. 45 de kilometri până la Veliko Târnovo. Mai filmez dacă e mișto drumul. Deocamdată o să închid și mă mai odihnesc așa cu cruise controlul. Navigația zice că mai am 5 km. Cred că e orașul ăla de sus, de pe vârful Monticelului. Se vede super mișto.
Hello. Do you work here? Yes, yes.